Frumoși mei gemeni, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea pentru luna august. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un anunț că începând de astăzi, oficial, celelalte două canale pe care le deschisesem acum recent sunt închise. De ce? Pentru că a venit momentul să-mi văd și eu cumva așa lungul nasului că nu sunt nici psiholog, nu sunt nici astrolog și că ceea ce știu să fac cel mai bine este tarot. Așa că mi-am băgat mințile în cap, am venit la locul meu și începând de astăzi vom începe să facem etalări mult mai dese și am hotărât ca luna august să o deschid cu o etalare de genul crucea celtică, o etalare generală în care să vedem cam cum arată această lună la nivel, hai să spunem așa, global, da? Pentru voi. Așa că îi dăm drumul să vedem, așezăm cărțile și, bineînțeles, nu uitați că această etalare este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Gemeni. La sfârșitul acestei etalări vom scoate o carte din acest oracol să vedem concluzia sau un sfat sau nu știu, să vedem în general cam cum se leagă între ele, da? Etalarea și ultima carte. Avem judecata la capătul cărților ca energie pentru voi. Judecata, în primul și în primul rând, este o carte de renovare, este o carte de trezire, este o carte de mesaje. Poate că în luna august pentru unii dintre voi vin multe mesaje către voi sau cel puțin mesaje relevante pentru voi care să vă ajute să vă schimbați părerea în privința unei situații anume, să vă schimbați voi înșivă, pentru că aici nu se vede, însă în tarotul clasic avem o imagine a unui înger care sună din această, suflă în această goarnă și avem niște persoane care sunt simbolic în niște coșciuge, adică ne arată o situație în care ați stat închiși, da, și în momentul în care vin către voi anumite mesaje, vă face click, click, click și vă treziți și vă veți ridica. De a spun că este o carte de o energie de schimbare, probabil schimbare de mentalitate, schimbare de viziune, schimbare de critică. Poate nu mai sunteți atât de critici sau autocritici, poate că o să începeți să judecați cu adevărat lucrurile așa cum sunt, da? De aia, judecata nu înseamnă neapărat doar că stau să-i judec pe alții aiurea. Poate că o facem, dar o facem până la un moment dat când ni se arată și nouă că trebuie să facem și noi anumite schimbări, da? Așadar, ar spune că este o energie foarte pozitivă pentru voi. Avem forța ca situație. Luna august este, aș spune că este o lună pentru Gemeni, este o lună de provocare sau de probă, poate fi o probă, o lună de probă în care, o lună de foc, în care ești pus la probă, sunteți puși la probă, să vi se măsoară forțele sau va fi o lună în care va trebui să fiți puternici, să fiți determinați, să fiți, cum se spune, să aveți voință. Cartea Forța are o conotație în anumite momente în care ne arată că o situație are nevoie de control din partea voastră, are nevoie de dominare din partea voastră, să știți să o dominați această situație. Nu neapărat că e o situație periculoasă, dar e ceva ce are nevoie de foarte multă putere pe care va trebui să o depuneți voi, da? Uite, era să iau celălalt set de cărți. Hai să vedem la ce se referă.
La o relație poate fi vorba despre relația voastră, dacă aveți o relație, sau în legătură cu o persoană care poate apărea în viața voastră în această lună dacă sunteți singuri. Și un 7 de monede care înseamnă așteptări sau poate că înseamnă pentru alții dintre voi poate să fie mesajul răbdării, da? Aveți răbdare în privința acestei situații, e nevoie să dominați această situație, nu persoana să o dominați, ci situația, da? Dacă există sentimente între voi, poate că nu ar trebui folosit folosită nici orgoliu, da? Sau ego-ul. Eu am mai spus de multe ori în relații, nu are ce să caute ego-ul. Ideea este că pare că ceva va face click în capul tău în această lună. Situația în care te regăsești, fie că e vorba de o relație, fie că e vorba de o persoană nouă care va intra în viața ta, fie că e vorba despre o colaborare cu un asociat sau la locul de muncă, da? Un contract de muncă, are nevoie de autocontrolul tău și de a ști să aștepți momentul potrivit când ar trebui să faci o acțiune. Da? Cam asta este ceea ce pot să spun deocamdată. În mintea ta avem un as de bâte. Este vorba despre un nou început. Este vorba despre dorința de împăcare pentru alții dintre voi. Este vorba, da? Dar aș spune că luna august e o lună de probă. Atenție, nu e vorba despre da, începe, împacă-te, fă aia la altă. Nu, stai, șezi blând, stai. Încearcă să ai răbdare. Ia uite ce am văzut aici, diavolul. Încearcă să ai răbdare. Nu implica ego-ul, indiferent că vorbim despre un contract pe care ar trebui să-l semnezi sau se arată că poate fi semnat. Este vorba despre un nou început, dar atenție pentru că aici avem foarte mult foc. Da. Intuiția este foarte importantă, ascult-o. Vezi ce-ți spune. Pentru că tu în mintea ta ai foarte multă nerăbdare. Ți se cere răbdare, dar tu ai foarte multă agitație și foc. Hai să se întâmple repede lucrurile, să văd că se mișcă, că fac forța din nou. Atenție la ego, da? Deci aici autocontrol, ai nevoie de foarte mult autocontrol pentru că poți să dai cu buta în baltă. Deci aici putem să vorbim despre faptul că unii dintre voi vă veți autosabota, vă veți fura singur căciula dacă lăsați ego-ul să se implice în totalitate. Nu te lăsa păcălit de ego-ul tău, îmi vine aici un mesaj pentru unii dintre voi, indiferent că tu în tine arde focul și vrei să se întâmple lucrurile ieri, nu, stai, șezi blând, dă-ți voie pentru că vei vedea rezultate. Dar depinde de acțiunile tale dacă rezultatele vor fi pozitive sau nu. Nu pot să spun altceva. De-aia spun că e luna de probă pentru voi. În subconștient sau ceea ce tu nu știi, avem un paj de bâte. Pajul de bâte este un nou început, este și el foc. Hai să vedem cu ce vine acompaniat. 8 de monede, cartea eforturilor, cartea muncii. Fă eforturi să te ții în frâu. Mie tot asta îmi vine să spun aici. Și un alt paj de cupe. Eu cred că dacă e vorba despre o relație, aici e vorba despre a face eforturi amândoi. E nevoie de eforturi în a retușa ceea ce nu faceți bine. Dacă unul este foarte impulsiv, celălalt este foarte, hai să spunem așa, aici avem superficialitate în amândoi, da? Deci nu se lucrează lucrurile cum trebuie. Se fac lucruri, dar se fac lucruri superficiale. Există iubire, da, dar nu e nimic care hai să spunem, să aducă rezultate palpabile, pentru că aici avem implicarea ego-urilor, poate fi ego-ul ambilor parteneri care nu fac decât să se saboteze unul pe celălalt sau să-și saboteze relația. Poate fi
luna august, o lună de probă în care vă mai dați o șansă, dar ego-urile voastre vă acaparează și din nou vă veți fura singur căciula în această relație. E nevoie de eforturi de ambele părți, îmi vine să spun, pentru ca lucrurile să se așeze sau să fie pozitive. În trecut, regina de cupe. Avem regina de cupe, este figura dependenței emoționale, dar este și figura iubirii necondiționate. Prea multă inocență, prea mult lipici emoțional poate fi. 6 de spade. Prea multe traume emoționale v-ați produs reciproc sau, nu știu. Și Gemeni avem aici alegeri. Poate unii dintre voi aveți de-a face cu un leu. Avem leu aici. Sau un alt geamăn sau o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, dar se insistă mult pe leu aici. Ideea este alta. În trecut ați încercat să vă îndepărtați, ați încercat să faceți o alegere, dar cumva îmi vine să spun că sufletul nu v-a lăsat. V-ați lipit mult de persoana asta. Nu v-a fost ușor să luați o decizie. Da? Dar aici nici nu e vorba despre a lua o decizie, este vorba despre, ok, ești pus la probă ca să poți să rezolvi această problemă în care singur îți furcă ciula când zici că e bine și facem și așa, atunci gata. Sau când zici vreau un nou început, da? Avem un nou început în mintea unora dintre voi. O nouă relație, da? Dar din nou aici vine ego-ul și zice, nu, că știi că nu e ca cealaltă persoană, nu știu, în privința celor singuri. Apare cineva în viața ta în această perioadă și tu, în loc să ai răbdare, să vezi cum se desfășoară această relație, ego-ul tău preia controlul într-un fel sau altul, te autosabotează și îți spune că nu e. No. Deci aici e vorba de a face tu eforturi în legătură cu, de ce nu, modul în care intri în relație, pentru că intri foarte repede în relație, pași de bâte, da, ăsta e foarte rapid, vrea rezultate ieri, cum am zis, și să îți rezolvi problemele astea de tip emoțional, în care tu nu ai răbdare cu desfășurarea relației, ca să vezi unde poate ajunge. Și e ca și cum aici, dacă apare sau a apărut altcineva în viața ta în ultima perioadă sau apare în luna asta, tu vei sabota această relație. Și este vorba aici, da, deci aici avem Cartea Sufletelor Pereche Mie, știți că nu-mi place să vorbesc în termeni de genul ăsta, ca să nu se confunde mintea noastră, dar aici e vorba despre o persoană potrivită sau cu care tu ai o afinitate foarte bună sau compatibilitate în foarte multe lucruri. E ceva de văzut, tu ai nevoie să vezi ceva, ai nevoie să schimbi modul în care vezi lucrurile, modul în care faci lucrurile, trebuie să aibă loc o schimbare. În următoarele 3 luni de zile, 4 de cupe, poate că, nu știu, aici poate fi plictiseală, poate fi apatie, poate fi moftureală, cum zic câteodată, depinde, pentru unii dintre voi poate să fie una sau altceva. 10 de monede avem. Eremitul și 3-ul de bâte. Poate că în următoarele 3 luni de zile ar trebui să te așezi tu cu tine și să vezi ce lucruri nu-ți convin. Ce nu-ți convine la partenerul tău dacă ai un partener? Ce nu-ți convine la acest nou partener dacă apare cineva în viața ta?
ce nu-ți convine că ar trebui să schimbi și tu la tine, la modul în care te desfășori. Analizează, 4 de cupe o carte de analiză. Analizează ce ai, analizează ce ți se oferă, ce ți oferă această persoană. Analizează lucrurile astea pentru că ceea ce văd aici este pozitiv. Avem un 10 de monede care e cartea familiei, cartea relației închegate pe termen lung. Avem eremitul care ne arată că cumva soluția este relația cu această persoană, da? Și avem cartea celui care vede tabloul întreg al situației. Nu mai e vorba despre, ok, ego. Ego-ul, insist, n-are ce să caute în relații și nici a superficialității. Deci aici lăsați și ego-ul și superficialitatea la o parte și scoateți din voi înțelepciunea, scoateți persoana matură pe care o aveți în interiorul vostru, scoateți panoramic, da? Că e momentul să vedeți ceva, scoateți panoramic toată povestea asta și vedeți-o din afara poveștii. Pentru că pare că persoana asta este cea potrivită pentru voi. Da. Încercați să vedeți care sunt problemele dacă aveți o relație, care sunt problemele reale. Nu alea că ne umblăm aici cu măscuțe, da, ego-ul nostru e un soi de mască, da, sau ego-ul nostru are nevoie să ne facem, să ne așezăm măști pe față în legătură cu cel de lângă noi ca să părem că suntem bine. Nu, hai să vedem toate lucrurile astea. Poate că aici ar trebui să conștientizați acest lucru, de-aia vi se cere vouă să dominați această situație, vi se cere să vă autocontrolați, vi se cere să vedeți ce se întâmplă cu adevărat în legătură cu această persoană. Concluzia, regina de bâte. Regina de bâte este o energie de egoism, acel egoism sănătos, în care, băi, eu știu cine sunt, știu ce merit, sunt fericită cu mine, eu nu stau să alerg după nimeni, da? Concluzia este că probabil unii dintre voi ar trebui să conștientizați care vă sunt valorile, dar nu să fiți egoiști pe negativ, da? Să fiți cu capul sus, să știți cu adevărat care vă este valoarea ca să puteți să trăiți ceea ce vă doriți ca standard, da? Această valoare pe care o aveți. Rege de bâte. Deci aici vorbim despre persoane potrivite, dragii mei. Sunteți lângă persoana potrivită. Da. Nu știu ce să zic. 2 de spade, de ce nu acceptați? Ce se întâmplă ce se întâmplă în viața unora dintre voi? Ați pus pe pauză o persoană sau o veți pune pe pauză persoana asta? O persoană cu care aveți compatibilitate, cu care ați fost foarte ok, da? Ce se întâmplă? De ce? De ce? Nu știu, răspunsul e la voi, eu nu am ce să zic. Poate fi din cauza ego-ului. Îl avem aici în 2 cărți prezent, ego-ul. Nu știu, e momentul să voi să vă treziți și să vedeți despre ce e vorba aici. Pentru că, practic, sabotorul pare că sunteți voi. Hai să vedem un mesaj final. O problemă neterminată. Pentru unii dintre voi nu ați dus o discuție la capăt, nu ați rezolvat o situație care s-a întâmplat între voi. Pentru alții dintre voi poate nu v-ați încheiat o
fostă relație din viața voastră, habar n-am, nu este terminată în totalitate și de aia aici există aceste sabotări continue față de o persoană anume. Rezolvați-vă problema pe care o aveți din trecut și acceptați ideea măcar că persoana asta este persoana potrivită pentru voi. Acum, dragii mei, atenție, nu este pentru toată lumea această etalare, e doar pentru cei care într-adevăr se regăsesc în această situație. Nu e despre cei care aveți relații urâte, nu asta vreau să spun. E doar pentru cei care vă regăsiți. Nu mai am altceva, dragii mei, încercați să căutați, să rezolvați ce nu ați rezolvat și mai ales dacă aveți o relație de lungă durată cu această persoană, nu mai tăceți, nu vă mai lăsați ego-ul să vă domine și să vă zică cum ar trebui să fie lucrurile. Nu, aici vorba despre ok, ce nu am rezolvat? Ce nu am rezolvat, Doamne, în trecut? Ce traume ne-am făcut unul celuilalt? Ce alegeri greșite am făcut în a spune lucruri? Că fiecare dintre noi spune multe lucruri. Nu am aici conotația mergeți la terapie. Ideea este comunicarea să fie una care să fie constructivă, să rezolvați ce nu ați rezolvat până acum între voi doi. Nu mai am altceva, foarte tare. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Nu uitați că pare că este o probă de foc pentru voi sau pentru alții dintre voi, pentru relația voastră. În a se transforma din superficial în matur. Da? Avem regi la capătul etalării. Da? Când se termină etalarea, terminăm cu regi și aici avem 2 bebeluși de copii, 2 adolescenți. Aveți nevoie să faceți eforturi, să lucrați cu voi, să vă finisați caracterul, de ce nu, fiecare dintre voi, și să puteți să vă rezolvați problemele pe care nu le-ați rezolvat. Cam aia e, nu mai am altceva. Foarte tare. Ciao!